domnului președinte Klaus Iohannis, onorată asistență, avem o premieră astăzi. Este prima dată când particip la o ședință de guvern. Am decis în această dimineață să fac o vizită domnului prim-ministru. Am avut o discuție foarte aplicată, foarte serioasă și cu concluzii consensuale, după care domnul prim-ministru m-a invitat să particip și să prezidez această ședință de guvern. Cu această ocazie, dați-mi voie să vă spun că sunt foarte mulțumit de felul în care vă faceți cu toții datoria. Și pentru mine este nu doar o plăcere, ci și o onoare să fiu aici împreună cu dumneavoastră. În ce privește concluziile discuției pe care am avut-o cu domnul prim-ministru mai devreme, aș prefera să îl las pe domnul prim-ministru să detalieze aceste lucruri, după care vom trece la fapte, în speță la ordinea de zi a ședinței de guvern de astăzi. Domnule prim-ministru, aveți cuvântul. Vă mulțumesc, domnule președinte. Avem o ordine de zi care a fost publicată. E ordinea de zi pe care fiecare dintre dumneavoastră o aveți în mapă. Ca să înlăturăm orice fel de lucruri pe care le-am văzut apărând în spațiu public. Așa cum l-am informat pe domnul președinte în discuția avută, noi discutăm despre lucruri care se află pe ordinea de zi. Punct. Ceea ce nu înseamnă că tot conform prevederilor constituționale și atribuțiunilor pe care guvernul le are, în perioada imediat următoare, toate lucrurile pe care ni le propunem să le facem, și noi, și Parlamentul, să le putem adopta în ședințele de guvern. Așa că tot ceea ce e trecut pe ordinea de zi o să discutăm punct cu punct. În general, sunt lucruri legate de construcția bugetară a legii bugetului pentru adoptarea unor ordonanțe de urgență și a unor hotărâri de guvern. De asemenea, e o hotărâre de guvern pentru data de 23 ianuarie, ca zi liberă, astfel încât să se facă o legătură și cu 2024. Dar v-aș ruga, domnule ministru al finanțelor, ca în această perioadă, dincolo de ceea ce înseamnă zile libere, așa cum ne-am angajat, să trimitem legea bugetului de stat către Parlament. Da? Mulțumesc reprezentanților presei. Da, încă o remarcă înainte să ieșiți. Cunoașteți povestea că este un elefant în încăpere, dar nu se vede. Sunt doi elefanți, ordonanța de grațiere și ordonanța de modificare a codurilor penale. Evident că și despre acestea am discutat cu domnul prim-ministru mai de dimineață, iar domnia sa mi-a spus că discuția avusese loc deja cu anumiți colegi din guvern și că nu va fi pusă pe ordinea de zi suplimentară această chestiune sau aceste două chestiuni privind grațierea și modificarea codurilor. De asemenea, subliniez și sper să fiu în asentimentul domnului prim-ministru
s-a angajat ca aceste chestiuni să nu fie băgate peste noapte nicio ședință de guvern, ci imediat ce documentele vor fi clarificate, evident, sub conducerea ministrului Justiției, a doamnei ministru de interne și a doamnei ministru delegat pentru afaceri europene, să fie puse în transparență, adică mai clar să fie date spre consultare tuturor entităților prevăzute de lege, CSM, organizații profesionale, organizații ale judecătorilor și, bineînțeles, opiniei publice. Este obligatoriu să respectăm aceste chestiuni și subliniez, înainte să ajung eu la guvern, domnul prim-ministru analizase cu maximă responsabilitate aceste chestiuni și așa a fost posibil ca în 20 de minute sau cât am stat noi doi împreună să ajungem la consens, fiindcă amândoi și evident toți membrii guvernului dorim să consolidăm statul de drept și atunci o parte importantă este respectarea normelor și nu în ultimul rând, respectarea românilor și asociațiilor și a societății civile, care cu toții, vă asigur, sunt foarte interesați de aceste spețe.